Hai, vrei să facem? Ce? Vrei să cunoști pe Cripto? E o fată care mai făcut live când eram eu vă las seară frumoasă grădina. Seară frumoasă, doamna Danila. Am făcut poze. Eu. Lănțișor. Lănțișor. L-am primit cadou de la grupele noastre de susținere când a fost ziua mea. Lasă-l să începeți să vă duceți. Da, îmi place. Facem cu vreau să ne ducem și aici în Galați. Gata, a început cu... E mai fiecare zi ai de treaba, ai lucruri și... Când vom fi liniștiți, atunci ne facem pe toate. Deci oricum eu revin. Dacă intru bine cu să mănânc bine, în 2-3 luni deja mi-a revenit. Revin în forță. Dar și 2 luni de la Zală. Pupuici. Ana, te pupăm. Mi-auzi asta în italian. Păi sporțile aveți o să merg când nu ați început. Dar stai, că eu mai fac flutări deja. Da, adică de mișcat ne-am mai mișcat. Am mai și alergat și așa. Doar că la sală să mă duc acum într-un loc, 2-3 zile. 3 zile să nu mă mai duc, că știu ce am de făcut și unde am de umblat. Și am de scris Roxy! Ce pup, Rox. Ce faci? Sunteți ce mai duși natural cu vizitați de la mireasă. Vă îmbrățișăm și la mireasă. Ia uite pisicul ei. 2, new entry. New entry, Roxy. Pe 19 fac 40. Ești tânăr. Adică important e înăuntru cum te știi. Mia, și eu fac 31, mi-a nu vin să cred. Eu mă simt de 25. Mă simt de vârstă mare. Adică canti soldi che ballare brutto strozzo happy birthday. Trebuie să încercăm. Adică trebuie să încerc să-mi iau diploma de la facultate. Ia, Mariu, că ai grijă de silueta ta, ba un cozonac, ba sarmale. Nu, sarmale. Poate la Crăciun. Patroane, Aline, ia uitați-l aici. Eu fac 61. Bă, frate, hai intră o leacă, să stăm de vorbă puțin. Așa, reintră rapid. Că nu te-am mai sunat. Asta, am intrat și cu Sorin puțin. Hai, intră puțin, nu fi. Lasă-l să mănânci. Mănânci? Dar nu vede că nu mai stau mult. Dacă intrai acum, uite, astăzi la mireasa pe dulapul de la băieți scria Maria și Cristian și o inimă. Da. Eu am făcut. Am făcut așa un tag mai de... Și a adăugat și Maria o săgeată acolo, că a scris cu urări. Bine, a scris mai multe locuri, adică. Doar că acolo se vede bine. Păi am scris acolo cum păhol, știi? Am scris și sus, ne puneam noi fetele la păhol. Da, acolo am scris eu să ved. Da. Era fix în față la patul meu. Mulțumesc, domnul Andrei. Ia să termină bateria. Cât mai azi? Abia așa și mine Cristian, să-l văd, domnule Dita. Cu domnul Puiu, ne-am văzut cu domnul Puiu, chiar am uitat. Ne-am văzut cu domnul Puiu când? Când am fost la București, ne-am văzut a doua zi, n-am mai postat nimic, dar ne-am văzut, am stat de vorbă, ne vom găsi și în Italia cu siguranță, e un om extraordinar, domnul Puiu, am apreciat din prima, l-apreciez. Este un om de milioane, mereu a avut o vorbă bună, un sfat. Nu știu, l-am simțit așa ca un... Nu știu cum zic, cineva foarte, foarte aproape. Ești cel mai mișto concurent toate sezoanele. Ești cel mai fain, să rămână, doamna. Vă pup. Ia uite, nepoțica mea este născută pe 25 iunie. Ce mai frumos și răcușor. Mamă, și noi 25 amândoi, baba amândoi, 7 numărul nostru preferat. Deci,
Dar și sau Șapte am intrat în casă, am Șapte am- venit cu numărul cu numărul 7, loc în avion. când mi-a arătat biletul și după aia el nu și-a dat seama, după aia am văzut locul 7, i-am arătat, eram așa, what? Era incredibil. Nu știu. Ne urmărește. Să Carina, te pupă, rac, zăjitător. Da. Dar faza e că ascendentul și descendentul. Deci descendentul meu în pești, iar ascendentul în pești. Flori, te pupă. Bună, doamna Miara. Că ai fost? Era la Polar. Da, eu am fost. Da, Păi am făcut în ziua aia, am făcut eu și Marinescu. Da, o scris în momentul în care deja casele erau împreunate, eram împreună. Da, atunci. Stăteam împreună. Am zis dacă ies Barbie să rămână un semn aici din sezonul 11. A? Nu, eram cu Marinescu. A făcut el. Dar el a scris, nu știu, Marinescu was here sau ceva de genul. Știi, a făcut un tag și a zis, dă să fac și un tag. Dar prima care scrie. Tu ai aia fost, cum mergem, în spate, cum mergem da. noi la Capriții, am fost eu și după aia ori scris toți, bineînțeles. Dar prima care am scris M plus C, parcă. Da, și Maria și Cristian sezonul 11, ceva de genul am scris. Și după aia am văzut toată aia plină. You know, Dar prima copia n-are valoare. Sunteți apreciați de multe persoane pentru că sunteți deosebiți. Să rămână, doamne Iordana. Lorece pup. Doamne, Lore, îmi pare rău. M-a luat așa, chiar, Lore, îmi pare rău. S-a rupt. S-a rupt, da, l-a schimbat, dar acum urmează să-mi iau. Ia uite, ascendentul este important după 30. Să știi. Atunci la mine a funcționat bine. Bună seara. La familia noastră este 23. Chestii. Au semnificații număr. Da, eu cred în numerologie și da. Dacă crezi să suflete pereche, trebuia să se uite lumea la voi. Da, să te pupă, Mihaela. Ce mai fac ca să merg? Te pupă. Deci, stai că am multe mesaje. Da, și de-aia tot așa aveau același număr pe la valier. Nu, eu când am început aveam 22. Și când am văzut 22 am zis, mamă. Dar tot felul de semne erau. La valieră 22, ea avea 22, da. Era, mamă. Era, nu știu, tot și, mamă.